Salam aleikum. Vreau să transmit pe această cale, să vadă o lume întreagă, pentru groparii care s-au făcut gropari către ursalul Robert, ursalul Nina și ursalul Alina Georgiana, că ei plânge, eu râd, ei au pierdut, eu am câștigat și le transmit pe calea aceasta că am câștigat și cine se apă groapa altuia, cum mi-a săpat cei trei, au căzut ei în ea. De-aia le zic gropari, sifonari, turnători. Așa se le dea Dumnezeu și bunul socru meu, ursalul Gheorghe. Mulțumesc din suflet. Să rămână multă. Le spun că am câștigat și blestemul e mult mai puternic acum. Va fi și mai puternic pe capul lor. Țineți minte, ursalul Robert, ursalul Alina, Georgiana și ursalul Nina. Dragă năpoată, nu uita, știi că ai fost blestemată, ți-ai pierdut copilul. Acum, orice vei face și dacă îl câștigi să-l naști, va fi un handicapat cu mâinile întoarse și picioarele întoarse. Iar vouă, ursalul Robert cu astea, să vadă și cei de la casa de copii, asta, de la protecția copilului, că v-ați făcut copiii handicapați și le mâncați banii, vă duceți, faceți nunți și botezuri, nu îmbrăcați și asta cu mâna, sunteți niște cerșetori. Nu uitați ce vă spun eu, ce vă transmit. Allah va lovi și mai puternic, de 3 ori decât până acum. Va fi vai de mama voastră. Să vă îngropați copiii așa cum mi-ați făcut mie groapă și ați căzut voi în ea. Nu vă doresc altceva. De sărbători să aveți decât mormântări, chinuri, necazuri. De sărbători și de Paște. Să vă aud cum nu urlați și țipați. Voi cu poliția și cu procurorii și cu avocații, eu sunt în urma voastră cu blestem. Și vei blestema cu limbă de moarte. Amin. Nu uitați treaba asta. Groparilor.